Salutare, eu sunt Adi, bun venit în acest episod. În acest episod o să ne jucăm Minecraft. Episodul acesta este pentru prietenul meu Ion, cum știți că am făcut multe. Este episodul 3, deci nu uitați să dați like, share, subscribe și să începem. Hai să ne culcăm că a venit seara și azi vreau să termin etajul de sus. Acest episod vreau să termin etajul de sus. Uitați etajul acesta și vreau să-l termin. Deci, hai să mergem să... Stați un pic. Bun, deci hai să vă arăt asta. Deci mai trebuie să pun acolo. Aici am dat din greșeală cu toporul, n-am ce să-i fac. Trebuie să pun acolo, acum o să ne urcăm pe acoperiș și o să punem chestiile acelea. Pam. Stați un pic. Cu toporul o să-l distrug. Pam. 1, 2. Și o să încerc să termin etajul, o să mă duc și la minat. Acest episod, asta vreau să fac în episodul acesta. Deci, hai să mai strângem aici. N-am ce să-i fac. Așa, deci... Să mai strângem câte o lemnă. Mă scuzați dacă se aude ceva pe fundal, deci sunt niște copii care nu știu, s-au lovit când încep să plâng. Dacă auziți ceva pe fundal. Așa. Stați, pam, pam. Pam, pam. Deci nu cer iertare dacă chiar auziți ceva pe fundal. Că sunt niște copii. Uite, să fac etajul, uite așa. Pam, pam, pam și pam și o să mai pun pam, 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 pam și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3, 4. Fix, bă, fix o bucată așa nu mă ajunge, fii atent. 3, 4. Așa. Nu mă ajunge, deci... Încăperea asta o să fac mai mică. Vedeți, mai este mai mică. Și nu o să pun ferestre, să fac în episodul... Deci să revin, o să fac în episodul următor aia și... Revin. Bun, am revenit și o să mă duc la minat. Uite, mina o să o fac fix aici. Să fac așa de 2 blocuri și văd ce găsesc aici. Mai vreau să distrug, dar vreau să fac și o mină. Uite aici, că cum v-am zis în episodul următor, aici vreau să distrug și să construiesc ceva. Da, să fac o mină. Stați un pic că mă plimbam, cât am pus pauză să mă duc să iau lemn. Am văzut ceva aici și am găsit niște cărbuni. Stați un pic, uitați. Aici am găsit niște cărbuni, deci hai să-i luăm. 1 cărbune, 2 cărbuni, 3 cărbuni, 4 cărbuni. Și pune aici, acum am greșit cu toporul. Acolo un puiet, hai să mergem. Înapoi să săpăm.
până la minutul 7 o să se pun. Uite, am găsit un blog din asta. Cum îl cheamă, că chiar nu vine în cap cum îl cheamă. Scrieți în comentarii că chiar nu vine în cap cum îl cheamă. Cât de mult este. Uite, am greșit eu aici. Să pun iar un bloc și să săpăm în continuu. Vreau să găsim și niște diamante. Deci, în episodul următor, și am văzut că un copil a scris în comentarii, a scris cu ce joc o să mă fac și o să vedeți următorul episod mâine cu ce joc o să fac, că o să-l fac. Jocul care a spus el în comentarii. Bun, deci mai avem 2 minute, ca cum am spus. Până de 8 minute filmăm când facem live-uri, dar nu o să facem chiar. Pe viitorul apropiat o să facem și live-uri. Hai să fac niște torțe și să pun. Am stați un pic că iar am greșit. Așa. Am uitat sus să văd dacă s-o făcut seara, dar încă este zi. Și hai să... Eu ar vrea să găsesc acum în minutele ăștia iron. Nu cred. Mi s-a distrus pickaxe-ul. Dat-o bine fix în ultimele secunde care încheiam episod. Deci, cam atât cu acest episod. Eu am fost Andy, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, dați un like, share, subscribe și ne vedem data viitoare și o să încercăm mâine seara o să fie videoclipul. Ne vedem data viitoare și o să încerc să găsim diamante. Deci, pa, pa!